Bună seara, Titus Mutitoria noștri, gine aflăm iara tu joia din moabete armânească. Tora seara vanizem iara gărții, tâș Atina. Și vă adunăm cu Stefanos Cearaosis, un armând durut, un rămen durut. Ți se amintă ghirmânii, am crescut de apoaia tu una foară ninga migidei, tu gărții. Si tora este un dit sturia asociată armânilor din Atina, știari hari multu să dară videouri cu oameni cam atricuți, ți zburăsc cu armânești. Tas nu chiar în cheamă dit cumata asta de isnafia armânească. Stefanos, ghine viniști mă abele armânească. Gine te aflai, Flori, gine aflam cu toți soți că ține ved tora. Schiți gine toți. Ne hărsim mult că n-aprocheaș căftarea și că așa că-i desiști să ne vedem tora seara, tu mă bete armânească. Va să curhim ca de cafioară, cu ațea lindau zboară țițin de zărținile noastre, de taifă, așa că spune-ne îndau lucruri de părinții și de popânia tăi. Nu avzai, Flori, gine? Dar spune îndau lucruri prototipă pâini și de părință. Pe prinț. Megidoni rămeni tuți, de toate răzătenile, de dali perți, de toate răzătenile. Papu, stripap, toți. Bănară, se amintară toți, sfețără toți, tu fără Megidei. Și la horele de frigără. Este una horă, niga Megidei, ți aveam noi acoții, aveam oile. Aveam stania noastră, tureștia noastră acoții. Și bănam toți de adun. Nu bănam ca femeie singură dată cu tate și cu... Bănam toți de adun. Papu, dada, frații al tate, cu surini, toți tu în casă bănam. Papu, de miletia Gherțo se chema, maratul din Est a avut... Are și o României actor tăiful cu este numă Gârțu. Am văzut, este și una fiată țicantă. Maratul din Est, strip Papu Aniel, a rămas orfan. Era de 3-4 ani, a rămas orfan. Avea lotă, strip Papu Aniel, avea lotă una muieri era de miletia Țaraosi. Noi rămâne, miletia este soia noastră. Zice miletia soia noastră. Când o zis mileti, vă nămindim la soi. Soia noastră. Și anda a rămas orfan, cel măratul, strip Papu Aniel, avea ninga ținții celimani. Și nesi cumnatul lui, și găftea un ciliman. Mine nu am fumeie, zise, nu avea acel fumeie, nu putu să aminte omul. Și zise, Stefa, am numai lui mine. Mă poți dă-i un ciliman, zise, și lucresc mine, și eu pe numai mea, zise, și l-o chem Țaraosi. Și zise, papu, așa cum era acolo, tu pedi sus, tu mus, cu oile, și vezi aici, ținți zese, alege-și ea ca ai vrea. Și zese, papu, alanțilul lui Papu Aniel, văzi eu, Stefu, zese, ție ca manic, și-ți poți lu țen cu mine, să-l înveți magine. Și l-o schirea pe numai lui și l-o schirea pe numai lui. De astum să rășclo, crescu papu, feții fumeia lui, feții 6 cilimani și el papu, 4 fete, 2 ficiori, și de aceea era tate Aniel, Vasile, țiloc și ma. Ața, fumeia, dada era de soia cu de Megidei și ea, de una mileti nita se chema, iertați toți toraței. Ața era fumeia, vechea fumeia mea. Tate, mare fugi tu Germanii, mi feci mine tu Germanii, de-anda eram, ei duseră tu Germanii, tu 68. Tu 68 mi feci mine acoții,
Și nu putea smițene tu Germanii, că ți vrata să lucra, nu era brustată Germania. Ta să aibă școlio, ta scenă cilimai, ți inițche, bemba e, cum era minia stumsăna. Era zori să aibă angătano acolo. Și nu putea ta să lucreze. Prinde să te acasă, să ținea mini. Ți-ți facă, ei duse în Anglia coții, ta să lucreze. Și lor apofasi, una viară, se depunară hima tu grății înapoi, mi-a lasă la papu și la dada. Depunare și mi-a lăsare florii, n-am să distrugă din au meș. Acotul horă, ața horă nică, acolo aveam oile noastre, stania noastră, bănam cum zești toți de adun. Cu șurini, țihim că vruți ca frați pe nază, ți ne adunem. De la mine nu zicea că am cu șurini, am frați, aței ți crescui cu nești. Era una horă tot acolo, era una nică horă acolo, aveam oile, ți avea trei fumeghi, tutti și tutti. Tu munti, șuși, tu călivi. Nu aveam cumpărat acasă. Era doi rămeni, le dau fumeghi de rămeni, noi și un alt, și era și una fumeghi de gifți. Gift era muiersa, grecul era țel. Buni oameni, nu fețără, puteți-vă. Goală măcătură, ți aveam cu oile, că ți avea și eu, și ne cățam, eu spască oile ca fețură. Crescui cu nești. Stefa, mintiescu că erai mult hăidipsit. Ma că tine crescuși cu Noi mai așa. rămâne, hai lipsit, lu zicem zdrod. Mi-avea dat de mult zdrod. Papul nu atentă, papul avea mare căric, nu sculași multi. Zbohele lui era curate, puțene și mintimeni, și ne spăram de papul. Bănam, cum zești toți de adun. Bănam de hora coții, ții altă limbă zveți, mine nu știa, dada mea nu știa aici grățești, știa de-au zbohă până să iasă tu păzare, mai neția tu păzare tu în altă horă, acolo ți era aproape. Teta mea ți era mult mănică de dada, nu știa nici un zboh. Grățești, muri, marata din esă, tora are, tora 7-8 ani ți muri, poate și mai puțină, nu ți-am amintit. Și toți, cu șurini, așa, bănam tu ne casă, tu ne câlive. Până ți mi feci mini de 2-3 ani, nu aveam cumpărat acasă. Bănam în afară. Tu câlivi. Anda avea lote, avea necesită una casă și acasă lăsată de greți de ața horă, că ei avea fugite toți după polem, ți sfeții în Artico, a oții cu partizani e polemul. O avea lăsată casa și o aveam acățată noi. Îi trebuiam oamenii, nu acățeam așeții. O aveam acățată noi și acolo crescui. La patos de prigioși casa cu oile, cu caprele, cum ziceți voi, și noi de pe supră. Stri patos eram noi, ți durneam acoții. Arcore nu aveam. Mai cap dup sum tini, si trecea căldura, ți scutia eli, sum scanduri acoții. Nu aveam văzut arcore iaha tută. Anda eram acasă. Și așa, cu dada, mi-a purtat dada marata, nu știam alte limbi zburești, zburam gole ca rămeni, tărcură anje, vine ora să ne zem scuio, cum să ne zem, tora nu avea scuio hora noastră. Avea, anda era mini aței iani schisi ațel scuio, că ți nu avea cine mai. Era rnidu hora, nu avea ceva, a rămas iponda coțira. Uchiseră scuio și era mini și cu șurinjetora și prinde să ne zeam scuio. Cum să ne zem tora? Oilele aveam acoții, casa aveam acoții, debonam, percali ne zeam, nu știu și mine cu ciciohă, mine cu una cu șurină de-a mea, ne imnam, nu știu, 3-4 kilometri să ieșeam tună mare giardei și luăm unele forio de acoții, un autobuz, cum se zice, să ducești,
și ne ziceam tu în altă hora, ție mai mare hora, cu avea scuio, avea de tuti, și ajungi mine scuio, la scuio la țelnicu, ți ne zicea nici ce limage, și nu știam ceva, nu știam zbor grățește, nu știam ceva. Ca ce limage, tora ție e, înveți limba ca apă. Înveți. Alanță Cilimeni era toți armânii, iar avea și... Hora ța este și azi îți zburăm, hora ța este misticată. Are greți, are și rămeni. Pe jumătate este. Deci rămeni, deci greți. Și ca mine, așa cum era mine, fer de iată, fer de tată, ți creșteam cu dada, era mulți cinemani acolo. Și toți cinemani avea ața problemă, nu știa zbura să grățește. Ne vurghea, nu ca mult greu, mă ne vurghea, dar în viață, mai mult grățește. Nu ne bătea, ne schent ori mine mi străzia de urechi, a oții, știi ora, doare ce este oții. Mai multe șacaie, nu mă. Aței cu suringea noci, si era mai mare din noi. Si amene ne schent cu suringea, sunt 15 de ani mai mare, aței măcar le mai mult. Că ți amene ne știu 73 era, 74 ani nești mine acolo la ța școala. Avea curmat aței, aței mai veche, aței avea vătămate cu lemn. Dasca, dar nu grască. Ce-ți vedeam, mine mă jucam cu cele mai ienuci, acolo puteam să mi adun, cu limba, cu colandă, agale o învățai, limba nu era ceva. Și am cu așa, și am cu colandă, imnem. Prenzul ți zburați cu iolul, prinde să ne tuham înapoi. Avea stumțăna, leforiule multe, ținezia în cloculea, și avea și un leforiu ținezia satia 3. De adun cu sorina mea, 4 ani mai mare de mine, nu era și mult mai mare de mine, fetică era și ea țira. În draptul leforiu, avea dat papul pradz, pulteam și ne ziceam, cât era 10 kilometri, nu mai multe, acolo eu aveam oile, și înapoi calea, una nifur, să stia cicioarele, ne ziceam sus, măcam și ne adunam înapoi. Așa feci, văre 2-3 ani așa-ți. Dar apoi papul feci una pofasi, să încupără una casă, toața hora mara, ta să adună dada, și să adună toți nepoții a lui, eram 4. Să adună toți nepoții a lui, să ne adunăm acolo la ța casă și să ne zicem acolo cu eu. Pătrăcut dada acolo. Avea oameni, era lale cu suringă, ță-i mari, ță ținea oile, ma nu avea mei, nu putea să le lasă. Și stătum toața hora și ne ziceam sâmbătă, dumenică acolo la oi de apoi. Până ți scoși cu iolul, scoși 2-3 clase, nu scoși mai multe. Vine ranghe, vine cherolul, vinea cafea viara de Germania, prinți în ei, nu lăgram. Nu puteam să fugeam. Mi le cheam de fustenile lui Dadi și purta stranie de a noastră, Dada. Și papul purta stranie, acele stranie de lenă. Nu vreau să ne ziceam, deci cloțile din padi dau 3 ori, până mi feci de 10 ani. Astum să ne veni ora, să Dada, prinde-se la tatia tel, la mea tata în zis. Tine Dada ti Maia, anche găsesc cu gine? Di Maia. Maia noi rămâne, zicem, Maia este din noi dada de partea aliate. Maia mă arată ce mi-a dus și aminte de tora, era una mult bună mujer, una scurtă, ați zicea și nu știa țiva de limba grățească. Vinea câteva oră, mi vedea și nu-ți țin aminte ca tora, ți minte eram la clasă, nu la taxi, nu-ți fițeam matima,
Și a sunat ușa, bum, bum, bum. Și zic, și si dascala în plină, acolo era de Cilimani, acolo se zicea Matima. Și amarata nu știa și multe. Макът ми виду миниците тям пади, си силгикате мини курбани, да, зеси, ай стига, да, брат, ай стига, майам, братце, ай стига, оци, стиба, шахурхиш ме бășeаш și la scala, și ciudisi, doar zesi sfați, oți. Nu zesi-ți-va, că ți era mulți așa tu horă. Știa și ea, nu zesi-ți-va, haide, zesi de apoia, și în afară, eu aduc da seasă în afară, îi zice și mine, trebuie să cheamă în afară, că tora avem matima, oții, telos bandoratora, ațame miduie. Și după țării, trecut rolul, zici vine una viară tate cu ata de Germanie și milore de adunguneș. Stătum 3 meși de Germanie. Anda era mine cu dada, țineam. Anda era mine cu dada, și sediam acolo cu dada și cu eu. Schermat, mă țisem do țeli, nu știam mine. O că ți față că eu anel tora, silgeam, țadam, padi, fuziam, alagam, cât auzi, cât agozi, cu alant și limai. Și marata de da ieșea la balconia coții, lai, Stefo, gra, cune boții, o știam, un iudzec, pe nază, toți acolo, tu hoara, ți-i mamarie. Da, lai, Stefo, grașa, urat, zesi, și ai de aduni acasă, schem. Și da. Nu cântam și ceva. Chiruși una clasă, mă lăsară tu ne taxe, acolo eu eram la Ascuio, anda eram, de câți ani eram, de 8 ani de zile eram. Mă ochirui, a 3 ani a lăsat, ora nu a lasă, lasă el. Ți-a lăsară de 8 ani cele mai, mă, să-i ia dragul și ei, ora lasă. Anda nești cu ata cu șuța la șumșorii, mă băga pe cale. Aducești ora, știi? Ma nu, scant, stăteam padi, cântam cât puteam de aici de acolo. Scoși cu iolul, îi feci, crescui și vine ora să fugim de Germanie, scoși, trec clase acolo, tu conița ți eram și fugim de apoi că nu ieșea lucru. Tate aveam cumpărate, nu livrau ele și în multate. Aveam cumpărate cu acei prații, avea donate de Germania, aveam cumpărat un taxi. Și lucram, conița ei, nu ești văr mare ca să abată. Acolo avea oameni de acolo, de locul, nu-i paragiuta, și la popa să-i fugă să venim tatine. Care venim tatine, le-a lăsat tutti. Nești cu eu, a oții, nu cu rămei, nu știam ce sfații, nici zburam, nici ceva, nu vreau să știam, aveam lăsat după minte, după capanelul aveam a oții, știam limba fără de alte, mă cățai cu soța oții, cu eu, cu une, cu alande, le gărșai, le țineam aminte de goală când anunțiam viara fără. Acolo anunțiam viara mine, una gheaie vițeam, ne ziam din oră tu strugă. Nu puteam, vreau. Un oră pe curar, tu te bana pe curar, zeați pare mie. Crescui cu nesii, nu pot. Am duhul al lor, nu iese ața de minte, nu pot până ți smor. Avem nega acolo, că tora era mani de țințele, să-i fugă dorul, cum se zice. Și așa, imnesc cu iolul, cu ata, cu una, cu alante, neș. Adam feci de 50 de ani. Neș. Stratiotă oții, cum sudzectora, armii, grățească, neșa oții, muri, după stratiota coții, ți-o aveam lăsată și cu iolul, îi vine, se adunară caipa, că tu mindi, se adunară boie, cum ziceți iata, tu mindi și nești la șcuiu înapoi. Care nești la șcuiu, o scoși oțelul și tărcui, nești scoși una nică universitate a oții tu lare să ți era. De cât eram, nu eram și nic, eram de 16 ani să da lubitisi.
τη βιολογία, τη lucruri di spittai, ti senzi, tutti ațeli. Nu la cățai oroare, mea cățai și lucrăți pe case și căței aveam cățată lucră în inițiam la acel University a Coții și aveam scuteam pragi, nu vreau să ne ziam acolo, te los, văd una țaira. Până ajungi până tora. Aduți aminte de la maia ta, ți-a răspuns să vă permit? Aduți aminte de la ea vă permit? De la, cum se zice, de la dada ta. De la dada de părămifuri, chiar ni spusi manuli țean aminte tutti, tora și tu să curchești, de gindili, îmi spunea sentul pădurii, zanili ți ziceți voi. Noi zanili zicem gindili, ti une, ti alante, ma multe îmi spunea ti omeni, ti fumeghi. Acel era așa. Acel se adune cu drați, îmi zicea, se adune cu une. Ti adetile a noștri, că giupi morți, zburai, zbața moșa, zbura cu morți. Avem multe, noi rămâni, avem multe legătură, și gestora, cu morți. Cu morția. Aduc aminte că tu cartea al Tanas Medi, cu Socrat Buba, aduc aminte că este un text ahtare tu care zicea că era un moaș și ți zbura cu morții. La minti mini, fumeie oții, și nu și știața. Că giupi morți, că zburăști cu morți, că o chiru mintea. Vinea în schentia, că ți-a heavăra, așa ți. Vinea în schentia, zicea de stri maia mea, că ți-o avea, stri dada mea de partea leati ali mai, că avea că giute așa ți tu morți, anda era mare de ani. Era din 80 de ani și avea chirute mingea, zicea grești cu morți, că grești cu morți. Tora ți se zicea, când știu și mine. Ața zicea mini de ața stri dada mea, ți era mini, avea căruți iau tu fremti. Ața bănatul hora visen. Și era mulța cu tu hora visen, ți avea multi muieri, că ți bărbați că nu parafiția. Am avzate că bărbați că avea mani de mine, nu ia pucai mine, au într-un mene fiția ciuștiu. Ca căruții, ca orburi, dada mea avea căruții pe fremti. Și o vedea mine și trămura, mi-e spăram. Iertată Sibă și atora Marata, era mine mult nicu, dar muri ea de anda era mine dau sprații de ani. Nu țena midi. Ginima, ața, mi-a dus și ata unora coții și o văzum, stetea la vatra acolo și agudea focul și tu hai capul către mine cu căruția pe fremti. Nu iese așa, tu mi-a spărai de arihira, mi-a cățai de ata mea, ce eram mic, mai era mult bună marata din ea și ea. Ca toate moșile noastre. Dorul avea, cum se zice, se da suflet, se stai bucata din inima lor sudan rumene. Toate moșile noastre, acele dadili, tetili, acele vechili, toate se purta stranie de noastre. Așa ți zice, spenetură. Din foară, alte nume de tăifuri, de rămei, de acolo eu crescut știni, ți alte nume avea în foară, de tăifuri? De mirai, curai, nacico, scupra, sunt mulți, nu, doar nu mai îmbărai toți, le scriu voi nu stămenă. Gherțani, ca noi, nitani, mulți. Sunt mulți. Fora era pe jumătate, tu zici. Nu e mici ideea, că ți noi acolo răzitina avem, mine acolo e schirat niga, tu cherța cu tu rimarchiu acolo ți este, sunt toți. Nu are niciun. A horele acolo de afrigără de mici idei, cum este hora mea, se cheamă Delvinachia, acolo aveam oile, se cheamă cu vechea numai guveri. Sunt misticate tutti. Este vișa nețirata, misticate hora, Delvinachia him noi, misticate hora, mintite cu pe jumătate poți haideți, cheamă mai mulți grețche. Și vișa așa era, cheamă mai mulți grețchi. Și alanti hori așa arti, nischianti fumei, alții mai mulți, alții mai puțini fumei de rămâni.
Tora ți altă. Așa. Sunt mulți remei, mulți acolo. Τώρα care este catastrofa του χώρου este ți la Așa cum dusești se spun, așa cum era țe, Iani așa a rămas răștora. Fugire greți, fugire rămeni, fugim noi, așa a rămas hora. Tora este pe jumătate hora înapoi. Tora lo intra lupul acolo, a rămas răhoarele goli, tora nu ești mani de ună stămene și nu văzui, avea oameni, ma nu ca cel chiaro, că anda era mine scuio la nostru, acolo se ținizia, mine aveam 100 zați cilimani. Tora nu vezi, tora vezi maus, vezi hingiți cilimani, ai de sibe țin spre hingiți și sunt de tutti horeli, are băgat au cratu, statul oții, are băgat ema taxi, ma une nică le foriu, așa, ta să adună cilimani toți de hore. Toți de tutti horeli de frigile, să ducă acolo tu mă mare hore, tas viață cilimani să neagă scuio. Aței Ianghe avea dau scuio protapola, mani de dimini avea scuio și de muieri și de bărbați, că ți era horghe aței Ianghe. Nu anda era mini, nu apucai mini, ma avea și una ca una mare casă, acolo ți dormea de alan de hori, mare casă, nu nică, și avea o dezile a lor café un, și se aduna cilimani de tutti marele horili, de tutti alan de horili, și dormea toată stămena și nizia sâmbătă duminica la horele lor. Eram pline astunțăna, eram pline de copii astunțăna. Tutti zenile al gheadi oile. Tora se umplu de veți. Tora cu vețele mini, că nu le învățai de eram mic, și ninga mi-a spart din esi, ma acolo hora noastră eram 3 femei, 3 aveam noi. Tora rămasem noi cu puțeni aici, eu la că ți nu li ține dot. Este un cu surințilare oile noastre, ma nu li ține dot, vrea meni. Și le are puțunate, are puțeni tora. Ala onda eram mini, zenile a sunat, clopetele a sunat, chiburile a sunat tutti. Gradi di napar di Arnanghia di un'altra hora si chiama acolo. Si este una reun namesa di dali hor, si este trap. De una ziana papo, de una de alanda ziana iertat sibe și acel papunache, a cățam o abeti, nașura un la lanto acolo din naparti și a curchea. Ma se aduna, ma zbura mai mult de Arnanghia, din naparti. Tora a rămas ceva. Este jali mare, ața mă țisvițem, fuzi. Aki duchescu, tu chirolo acel bărbații zicem avea estul lucru mai mult cu oili, muierli ți lucru adra. Cu furcă într-o menă, cu războiul, cu cilimanie, alasă că mine cam am împrustai, andar eram de zați ani, ne ziam cu notinghe, că ți acolo curchești prota cu notinghe. Astumță noi aveam 4 zeți noting cafte ani. Da, marata, cu furca, cu cicrichea, cu vertenița, cu țin vretini, turția toată ziua. Nu țena minti mini, da, și ata, nu da gola. Teta ța, nu, de la de, ma nu ținea furca în rumenă, l-o spăra că era când era zdispuiati. Nu putea, le măca mâinile de lucru. Ce știu sfiția? Mau sfiția măcare. Mă sfizea ghela, nu știu și mine ție, nu stătea, nu era mengle gole nu avea voroare. Tutune. Țena mine de mine da marata, cu furcă în drumenă tutune. Ținea mine, dar era manic. Drumenă, ningăneasă și cu furca. Cu fusul, turția, cu fusul, cu presinii, mine mă jucam cu presinii, țineam Lena Soduna acolo, anda urzia o țineam trumenă, acele lucruri, bărbați că toți la voi. La sterpi, la mitriții, ați afiția, nu fițați-vă alte. Cu chipliseri, cu... Cai? Vreau să întreb, ne cheamă după ție să bitisești zborlu, să te întreb cum s-a dra hareli, proxinili, cum s-a dra?
Dar să duce și spun, om spusele în scânțomi, și spun cum smărtăiata. Eu spus, el nu pucai mine, și spun cum smărtăiata. Unine. Ata bănați zești una hora acolo se cheamă Visiani. Era o, și seamănea că era de jingi zani ata. Că ți-a noci. Le mărta fetele maniți. De 8 prații avea fugite, 8 prații avea fugite fiata din casă. O căftare ata mulți. Mă nu de dia papu, alții o căftați era tu americii, nu dau mine de americii fiata zesi. Asta los, doar așa avea avut papu, iertați și beșațel, nu dedi. Andata, ața hora noastră, este cheamă cam mare de hora e și are mare păzare. Cu umarul vine cu una tete de aie și cu una, dau cu sorini, nu țin amintitora. Vine tu hora noastră coții, dar să gupără țiva, nu știu și mine de păzare, doar ți vrea. Ata purta stranie de rămeni. Pena ți smărtă, purta stranie de rămeni, că ți-o și-o vătăma papul, nu ți altă. O și-o ia cu găstura, nu scăpa ata. Era încă la rata, care ajunseră hora, era încă la rata, la un gumar ce aveam noi, ce avea papul, nu ți-am aminte și mine la pucaiațel, și era în de păzare, ca gaia acoți. Papul anel tot de partea al tate, o văzu. Nese agățea umarul de căpestul. Pap, izdeasi, se stigiata, ca este ezurul, izdeasi tot, este oți. Izdeasi, acu estine la izdeasi, e amarata sparată mine fiata al Vasilinita de Visia, izdeasi. Gine izdeasi, de și une la curpi gumar papu și fugi. Bine, teta e cu sorinele e, că ți era singura cu ce nesi. Știu, la Varaducheni era, nu știu ce ți-a. Vine, teta e, o teto, vine unul așa. Vine, ți din trebuie, nu-ți fețiva. Și fugiră de hora lor. După un mes, la hora leati, ata era, o avea pătărcută mesă, la păzarea cote, hora ietora. Zic, nu știu și mine, să-mi cumpără de pazare cu ața nică ți avea. Și încărcată cu pleșchile așa în rumenă, cu punți rumenă, se alina un anifor, acolo tu casa lui Maia și al papu țira, și să staghe ciciorele un anifor. Că ți nu era mai casele, le aveam de frigăra de hora, că ți aveam oile. Și papu avea oile, fără de altă, ți avea omul. Așa cum se alina, ieșea și în casa lor, aliati, băna una gracă, ținegea de dus cu eu. Și șela, mă că tu văzu, e se alina aniforul, îi zăsi, ola îi zăsi, te mărtea tată tu. Și zeață îi zăsi, cum îi mărtea tată? Zăsi, mine nu știu țiva. Ori te mărtea tată tu, mă du-te sus, că ți se cuscă acolo. Iată mă arată din esă, se sculea, fugi, nu știu, câte 50 de metri, 100 de metri era mai sus casa lor. Și avea de la Frida, era adunați toți acolo, ai de cuscă că rădesiastă. Era adunați toți, era duși, toți cu surinii al papu, cu surinii al tate, erau ca curpii, turme tute, ca copii de oameni acolo ținut. Nesi nuntia, nesi la dada, la Maia, și îi zăsi, te mărteam tot aduși. Ce mă mărtați zăsi, ia? Vine ora, să te măreți, zăsi. Ghini, zăsi, ia. Ca este, și lubet. Nu știa ca era. I zăsi, teta e mutrat, zăsi. Usnec meni nu laude la sala, că se era adunați toți acolo, bia, avea măcate, usnec meni nu la sala, i zăsi, usgheu, viscu schirăsești, cu rechii, cu ți avea oameni, că ți nu avea, nu era avut. Și stoh pulterele la neș, zăsi, stau așa, ți la neș, și sluveți, tine acolo de la ușă, că ți nu intrai la sala. Stătea la maghirio. Nu aveai zini să intră? Nu avea rușeni, tot ți se zec. Așa o avea, ți se zec. Și tine îți vezi de la ușă, îți scoți capul la ușă, îți vezi ca este, zăsi. E gine, zăsi. Nesi mă arată, mă iertat de sibă și ea dă țaldina, ste tu,
Lu vedi tate ata, si astie. Nu lu vreau. Nu că era, tate, era mult mușat. Ma era cheamă scurt. Și ata e lungă până conziană. Andau blăstăma tate ata cu haca pușuș. Ți-ți facă, ta zecă la prințche, nu lu voi, papo căstură avea începe. O să te ia. O să vă tăma de rihira, nu te șacai, o să vă tăma. Ama cât să vă tăma? Că își dea de zborlu? Că își dea de zborlu și nu putea să-și toarnă zborlu? De rămeni la ței veche, de rămeni la un coalan, dusi, nu se spărza lucrul. O să vă tăma de rihira. Și nesi la teta e, ațați este tu din minti. Ta sloviadă. O tetă, îi zăsi ție, mine nu-l voi. Aș tu pu gura, îi zăsi ața. Cât se maninția la mesa și la tatu și-o. Tu mințale. Nesi la teta, aș tu pu gura, zăsi ea, ațelă bărbat hotel. Ți-ți facă teta, o zăsi la lale. Și lale măratul fratele al papu. Fratele al tatu și-o leati. O căță de cosiță, își dau șuclet, pap. Aș tu pu gura ca ești tine și o snăbați cu iertare că cați tu și-o rati tu față. Nu pot sugeața ța. Șnuțile mi parazec, după un an mi feci mine. Ața era. După un mes feții numta și după un an mi feci mine. Tu Germanie, că ți-e macă ți smărtăia ata, o luăm tu hora noastră, fugi tate, mani de dinese, scosi cărțile ei și o așteptai acoții și mi feci mine după un an. Aduchești? Tricură și minduiesc și că tricură bană șată de adun. Nu trebuie, se agăța ca macă cu șorecul. Ma un scuchea, era mult vruț. Ma un scuchea, alantul alinzia. Zvra mult. Tate, muri, tora are 5-6 de ani ți are murite. Ata omini nu e și aghine, tora are cu sănătatea multe problemate. O duru și o doare ninga. Era vruț mult, se acăța ca toți noi, rămâi armai toți, așa cum spații. Așa avură bana, cu buneți, cu ruteți, fețără purcuchii, fețără mini sprate, ațele țizeți. Viața e ta, îmi spun din Ande erai nico acolo în hoară, adu-ți aminti vră numtă, cum stățea? Numtă cu flambură noi. Cu flambură, cu prăxănii. Știi că ți întreb că are mulți rămeni de ați țibinează a României, unii scântii lumăchi de rămeni, care zic că ei nu adară flambură. Și vreau să aflu de la tine cum adarați voi. Toți. Noi fițem alte soi de flambură golă, migidoie golă. Noi fițem altă flambурă, fițem flambură de cupaci, de una degă de orburi de cupaci. Și băgăm floți de lenă pinesă, una penză albă cu ținți bușuliță, așa cum le zicem. De lenă cu mult de cromatin. Cu gărgălice de prigioși, ne scăm de niți ca chipuri. Am vărtim tută dega, trupul de degața cu lenă. Meri maroide de pe supra. Nu am văzut de mine numte de rămeni. Tu nu ești chiar o ațeia în ietora. Fără să facă fără de flambură. Bărbați că tu o goală, așa ție. Nu mujerele nu fiți apute flambură. Nu ți n-am mintit mine. Și alanță rămeni ți cunosc ca o de Xiromero, aței fac 3 flamburi. Rămeni de Xiromero. Am văzut și mine una numtă curceaua și avea 3 flamburi. 3 flamburi. Noi Megidonie băgam ahoria flambură, ața de cupaci. Alanță rămeni și de Xiromero, ți știu. Și din nunte albanii, de nunte alanți coloniați, că ți zicem. Noi bagă 3 flamburi.
Noi, așa eu nu știu cum avem noi, cum aveam așa horiatora, nu aveam flamburi, nu aveam penze, știți exact, băgat, chilometru băgat 3 flamburi și le băgat 3 pe călibă de paia, cu țibănaței. Ce alte adeți avea? Nuntele, Ce alte adeți avea? flambura, nu te avzai, Flori, ți alte adeți? Ce alte adeți avea în nuntă? Joi speția flambura. Flambura e greu lucru, e greu să giua, nu este ilișoară. Are curmare multă, că ți flambura to să dare așa și un dregi tută, așa și față bună și mușată. Vrea lucru. Ai stai dega, prinde si bața dega. Și ti plisești cu una, cu alande, și un dregi, cu giocare, cu cântare, cu măcare, cu șurțeli, ți purtas meche, tu știu minitoarea ți țeli, nu le apucai și mini tuti ghini. Ma, da, apoi la biserica, una, la altă, ce să spun tora, știu, ce, nu țin alta mindire, Flori, în ghine, mai vine tu minditora, nu țin amiti alții. Nu cârtești. Ne dăm alargul cu moabete. Aș vrea să te întreb, când o duchiși că ziștipta este mirachi, ti armânami, ti limba armânească și te armânami. Cum îți spui din avra, mine aveam o după cap limba. Nici că eu lucram, nu lucram, avzam limba și fugeam. Nu știam. Asta situația anda după ce ajunse și Atina. După ce ajung și Atina. Fugeam, îi venea rușeni. Știa soția ei oții. Aici soția oții de Atina, eram și în casa mea, tora ți atența ania o am. Și se râdea cu mine. Are vlache și mi-avea chicată tu inimă, nu puteam să o ravdața. Ca bullying, cum fac la cele mai ești cu eu, aduchești. Nu puteam să o ravdața și o ascundeam. Analizeam hora, lasă-o, ți mi-adunam cu tuța ței anoci. Vine ora, mensurai mine și amintai Cristina. Cristina e fiata mea, Țamara. Anda dusără, oania dusără acolo la spitai. Tu ne cofina, cu ți bag cine mai e ți beba e ca tiși când ați aduc hiții. Și uvăzui fiata și de din asemenea mea nu putui zburesc. A curhit apoi și zburai pupuși al babai, deci nu-i zeș. Ca grețche. Și nișară tuti. Și gri, gram la cele mai e de apoi gola rămânești, nu luăm grite pe altă limbă pe natură, ți speții fiata ti mărtari, armățată limba. Știi doi, amintai de apoi și viciorul anelul, acel manicu, învăța și el, ananghi mi feții mini spuc canava, ți ianghe și era mult nic și iar scăpată în scândis bohațul lui, ma Cristina zburește nu-i ghini. De acolo și cloși nișare tuti, îndăzec tuti. Când a venit Cilimeani, atunci deșteptă mult. Macă din vine Cristina la ța cu fina ți-o duc. Tu nenic așa, o văzui, o cățai, nu putui, și tora mai zicești să-l zbură spatele de mine, nu pot, am nod. Mi se acață gurmajul, nu iese boția. Nu pot. Și ei nu pot. De la dimalul zese un alt, un grec. Du-te zi la tată tu ața, nu se îngrască în ea pute, ca grețchi. Un ingres și am doie care mai e. Și asi be el, ninga mine oți. Sta ninga mine oții, și zecă al tată tu ața, o se îngrastă, panul știu mine, o se îngrastă așa pe limba noastră. Și de-apoi... Spune. De-apoi, năcățeam oții, intrarea, ieșarea este Facebook, este cu computer, țelii. A inzesea mea, muierea mea, sunțena, disfe Facebook, ce dracu este ața aici și mine, Facebook, cu computer, hai să desfac. Adrai și mine este, stă tu, una, dau, 3 zile. Dar apoi am păstea senzile, nu știu ție, mi-a măcat senzile din unt și căftai, are gustul să aibă și frenzi de rămeni, și de anuși. Băgai acolo ți căftam și de apoi
Ișeară toți. Aflai soțcă de Veria, aflai cu voroare tini, una, lan, toți. Și mi-adunai și nu o lăsai după aia. Nu o lăsai și bănătora mi-a lumptă oții. Chetă, pot, chetă, surd în bana cultura noastră, cum se zice așa. Și-o petrec cam multă, cam așa. Aduc ghine aminti când era ficiorii Iniți și tot video ți le băgai pe Facebook cum i-am vițat Iniții armânești. Și era multă mulțumire. Tora nu parabag, nu țin camera, nu vrea și tora, nu voi, nici rușeni, zeco așa ține. Câte ore, nu știu, poate să bag înapoi. Ma tora svețe malum de mine, ar mi-a raggiunse malum de mine. Am ținut ieri că vizum că ai este Mirakis a scos acter video și cum oabeți cu oameni cam trecuți. Ținându ieri tipimsi să dari a este lucru și desi ai vără strategii, vără plan, cum să duci moabete, a timinduiești din inti, ei ala și ei să-și spună minduierli, elefti. Mini Flori, a cățai loi una videocamera și prota de tutti strap și acurhi strag fumeia. Am multe video de fumeia mea. E dapoi am dat inșare tutti aisti cu remeni, cu armani, cu tuța ței, acurhi și a cățai și căftam oameni ca să-i bag pa din aparte de mine, din aparte de una camera, să-i spună ea de bana, de lucrurile, de adeti, de mușuteți, de măcare, de tutti soili, ți puteam scot la scap. Sleam, tu casa mea tutti, și o că ți scăpe mali căfte vercili, ei nu știu meni pui meni, anche nu pistusesc, sleam oții. Feci multi de ahtari, am zburate cu mulți oameni, tora ne-ar spuse și ne spuse istorii vechi, nu am scoase multe tu internet, le-am oții, am scoase puțini, am scoase fumeia mea, am scoase niște cantități de aneli, ci spună ti per una, știu mine, de bana noastră, de cheliva, cum se face cheliva, cum se face una alante, că ți le-am multă o ținut și mini, alte moabeti are spune une moșe muieri, alte moabeti spun mini. Alasă și noi eu șemtora, nu gras un de ver. Am averate multe, le-am ținute, le-am date la un ospi, că nu putea scape, le-am date la tende, ia le zici, nu le voi. Și când aflu vorore, oamenii așa să lucrez, să fac, si nedex așa, ți oții, să-i bag napăr, să-i spune, m-am dat de beleau, că nu vrea, rămenge nu vrea să be pe ascunde, pe afurei, nu vrea să scoate tușoare, să-i via de oamenii, nu știu ți lor rușeni, Rena, lu fața legea, Rena, hai de culea, zburem. Nu zburăm țiva, moabete, cum zburăm am bem cafee, oții doi, moabete. Nu voi, m-a văzură camera, iacață e tia, cum se zice. Iar am dat camera. Ți-am amintit, era una tetă, ca Liliucere, ca a dat de-a mea veche cu așa mea, cu așa cum o lega, cu stranie de-a noastră, tot rămânit de 3 ani, nu așa. Are una moabeti, una zburare. Ți se spun și să mă logisesc, nu am abzată de la rigole, da mea și aței avea ahtare moabeti. Teto, zina oți este stragă. Curbanii da, ți o vrei ațatora, lasu. Mine nu, o scărpam. Dacă ți-ai hilio, ei zici, ore, zin sușă. Ai din zesi omul. Care în zesi e hilio lui, hilio e. Nești, mine, lui camera, lui tutti plescile, așa, o băgai așa în pade și o strag. Cât văzu camera, da, stitia, când ea avea vatamată fumeia, meile curciulate, oții, nu tu capul că te mini. Ore, mai zici, nu. O curmai, nu feci. Ai tărcua e. Ce ziua, mulți așa nu vrea. Mulți așa nu. Ai să nu
Sen skenzi și Ciliman elor nu vrea. Ine higia lui, higia ești umini ali dadi mai avar pap, nu duri. E neș scot straguna teta de a mea, așa cu stranghe, că ți tută femeia mea așa era. Și așa este că de benează nică cu stranghe vechi. Neșu strag, băgai în badi strapș, anda curhi că ți vrei, ni cheamă să acați moabeti cu nesă, pene să curheastă, ta slișcota ți-l vechi. Anda neșu acoții, a curhi, da. Si scutia, si zvumea de gura iere dumizale, tutte istoriile paramidului țării vechi, li voi min, le-am mult vrelea țării. Si avzea boția cu surin dinapoi, ai de Stefo, duri. Sti, ia dracu, re dumizale. Ori așteaptă niheame, duri, scurmetora. Mi-a adus itunara, oții. Ți se-i va, nu-i zici ceva, malu ved voroarea la vericafanie, ți-ne adunem, eu arunc zbohuma, dosia țasti. Aduchești, zețu. Dito andamus la este ți mea, le avuși cu ahât oameni cam atricuți. Ia sti vără moabeti ți armazea și mult aproape de gean? Ti vără pirmi, dito este moabet? Nu le ți-am amintitora. Paramiti istoriei multi ne spunea tiomi sti fumei, ațel feți ața fumei a avu așeții. Ața i-ar fut acolo. Ne spunea de ahtari lucruri. Ti parametrii gole, zești gole, ti parametrii, așa cum spunem noi parametrii la Cilimani, tora Manițche, ti gindili, ti buba, ti era tu pădurii une gay, ca la mi-a spărat, dar nu mai maco, este buba, o sti meche. Ti gindili, ti le avzeam, ti cântatul pe păduri, așa ne spunea ușa mine nu le văzui oroare, mă se remeni, ți pistusesc la nesi. Este un cusuringhiulas. Mine le-am avzate, zesi nești păduri și bătea tempă, bătea, cânta, juca, de afrigăra de una. Avem istoria de Ginda Migidei, acolo avem istoria de Ginda, cu picurarul ți e fureașa mea. Și nesi un picurar, suge că este spără, mă vreți să vreți. Este cunoscută este istoria la toți rămâie. Migidoni, coloniați, la Xiromero, toți. Era picurarul pe tu munti și păstea oile și îi vine răgindile. Și acurchea și juca de afrigăra din easu. El nu se spărea. Era mult mușati, cu perghe lungi, cu ochii galai și cu perghe ruși. Nu era șumlaie, cum se zice. El a curhi, se aprochea de una și îi fura și a mea. Ginda, eu cățea, eu rechi și o băgea o de gușe, nu știu, eu băgea, începe om. Nu putea să fugă, că ți-i luă ghei din esă, îi luă strang din esă. Și vine după nesu. Ținsure cu nesu și a mea eu avea ascumte. Feții un ciliman, așa cum ți-o spun, doar acum îi spunea aușche, așa ți da. Feții un ciliman și mintea ea o avea ta sfugă. Zia să află și a mea și o ia ta sfugă. Macu une, macu alandă, eu spusi picurarul eu avea așa mea și am da fugie la oi, nesi o află ea și fugi. Și a lăsat cilimanul. Ma cilimanul era mic, sudzianinga de țin și vrea să măca. Zicea, dacă ea venea noaptea și l-a aplicat, l-a sudzea. El era pe afură, stătu pe afură după unese, i-a rechi și a mea înapoi și ea nu putu să fugă înapoi și ta să nu-i fugă înapoi și a mea o arse la vatră. Ta să nu fugă. De acolo nu fugi vorora înapoi. A cel picurarul din noi Megidonie era de Cepanie, de Miletia Cepa. De Coloniațche era de soia mea, de Țaraosanie.
Și Dixiromero spari, ma nu țin aminte gini, acolo de remedie de corel Dixiromero spari era și la Xiromero de ce pani. La lanț de acolo, nu, Lituania, ți fac tref la amortizează, un spari este de țara Osaie. Ața istorie ne spunea, da, cu Buba, cu gindili, Buba era una gay, ți te spărai din esa, știu ca lamia, ți se zic, toră, ți te măca, era lae, a umbre, ca umbre lae, și mati sil gheai tu pădurii, ne spunea la cine mai, să ne spăream, să nu ne ziceam, să nu ne îndepărtăm. Mani ziai tu pădurii sti mecă. Ne spăram, noi nu fugeam departe. Eu să ne ziceam, așa. Alte parametri nu țin aminte Flore să zic. Nu țin aminte să spun. Poate mai vine, minte vărare să spun. Aduți aminte când viduși prota una carte îngrăpsită permanești? Țin numea că ți-am cunesi, mini cărți permanești nu avea căgiute drumene. Avea căgiute, aveam avzate, m-am inditiseat să inter una casetă, ți-le ți bați la tape, ți-le bați la ți-le vechile, ca să nu la ți-le goală ți zbura. Te carte tas când mine zi văsesc așa carte gole la internet Florin. Anda să desfeți internet și anda curhiși mine să înveți să scriu. Astum să ne văzui, nu aveam văzute maninte. Nu aveam cărți, nu. Alte lucruri. Deci internetul, cum spusești, când scuși și alți armâni, tăcămeni de acolo și de toate văsilii, arrivă andam si cu aici armântiți armasia și multă brută. Butra Flori, anda eram mic, mini nu știam țivate rămâni, știam, este hora ți bănem noi, este dau trei fumei. Este mici ideea, știam toți că ți disa de fumei și mai mulți era acoții. Și aveam avzate, ce știu că avea rămâni, mă nu zburăsc ca noi, zicea, toți. Furca. Nu știam, nici Samarina, nici Aminci, nici ceva. Anda intra, dapoi am mare învățai te Aminci, știu mie, este Samarina. Mă trecor, așa, Veria, sus, cât cu sus, câte Macedonia, acolo, Seria, Saței, tot se nu știam nici ceva, ți se îndățăiți. Adăși de chiși internet. Și văzui, cât te apropie este limba, cât te, cu gramostian chemam mulți noi. Cât apropie limba, cât se pot să-mi adun cu toți, mi ciudisei mult mine. Nu ne până seama este de ei. Nu știam. Nu știam să sfați și cum sfați. Dapoi mi-adunai cu toți și mi-adun cu cât poți. Că ți-ai inima mea cu este, Flori. Nu pot, Zilare. Acolo este sensul la el. Bate vina, cum se zice. Nu pot. Bate vina și vina e țurdună bana. Nu pot țurdună. Stefatini a dar multe lucruri și aglo la suțata voastră, Diatina, armăilor Diatina. Să spui nici cum a hărți lucrurile, cum îți dusi, cum crescu lucrurile, tu ești la Indisoni, țiturile de eventuri, aveți adreată? Erați de chisă stumță în internet și se făcea aveam cunoscut în scanți oameni, mai multe ori de telefoni, de computer, de asemenea, de aproape, nu eram cunoscuți cu mulți. Nu eram adunați nega. Se fece une seară în spare de pisi, oți tu atină manindi de zații ai, nu știu țena amintitoră. Și mine neș. Mi pași, se înțelegi, uzești. Neș, acolo vezi, mi-adun cu oameni, să vezi ce sfați. N-aparte de mine, stătea un ți mi mutra tutună. Ce dracu este istoria, minimă spăraie, ce dracu este istoria, nu spăraie. Gine acolo, de din mena, ca estini, tine Stefan, te știu de computer, în zase, gine. Sfițem, în zase, una suțată. Ora om de Dumnezeu, zași mine. Ți suțată sfițem. Ninga nu mi văzui și nu te văzui, nu știu ca ești. Ți cum sufițem ața suțată, zași mine, nu vreau. Nu vreau. În zase mi-a cheamă, așa, nu voi, nu știu, numătoarea, nu știu, mă vrea că o las.
Ți Luca tinere, frate, Izeș, ți Luc fac tinere, frate, Izeș, și ca ești, nu te cunosc, nu știu. Nu știa armenești, nici un zboc. Nu știa ceva viața lui. Mi-a cheamă așa, în zi, ești avocat, vigigor. Vigigoros avocat, cum ziceți voi. E gine. Dedim așa să ne adunăm, înapoi dau 3 ori, adus și în scanță alt soț, 3-4 și nu-și mulți. Și zicem, sfițem suțată. O sfițem, acum o sfițem. Noi 4 gheți suțată asta, să ne ia dracu, ție este ța. Un cu alant, adusem oameni, o scoasem la internet, nu fețem suțată din oră, ne adunam noi singuri acoții, la văra cafenei, la văra adunare, ți fițeam, haideți bem, haideți fițem, până ți zeasem, subrustem, suficem. El a cățea toate lucrurile cu cărțile, că are mult lucru să faci cărțile ațele, și așa cum stea că vigigor avocatul ațeltora, le îndrepsi lucrurile toate și fețim, scosem și la internet, mai la internet. Se adunare, se apropiare mulți oameni la noi. Vinea un câte un, fără Dumnezeu, zici mine, chețhim, nu știam chețhim, eram chețhim mulți. M-am mulți ori chirute, și aței ori chirute omul, știi că răzătina lor, senzile lor, este de rămâni, de armai, de țido. Vineră mulți, vinea un câte un. Ne cunoșteam, ne adunam, și acurhim, zăsem, sfițem, ce știu, mai serioasă, mai serioasă, acolo și le zem. Ce vedem? Prota o sfițem, prota de tutti o sfițem, un scuioti noi. O sfițem joc, giocare, o sfițem scuio, o sfițem moabeti alte, ce putem. Și agalea se aprochea și alții. Se aprochea și alții. Adunam și noi, căftam și noi oameni, mă vreau oameni să lucrează. De bileau cu această tatalașul. Nu mai mult mine, mai mult alant, câți alant are câțănit atât de multe. Mine mai mult, cosmechiar, cum se zice, lucrurile guroase, li mi adun cu duneau, cu oțelii. El fițea toate cărțile ce vrea. Vine, iertată și bășața, dar apoi vine, va soții muri, fiată tineră, nică, fețe un scuio, jocul la joc, moabetile alante lucruri moabetile, și ava galea, se aprochea oameni, o dărem, imne, fețe multi, fețe în teatră, fețe în cântare, moabeti, mascuiolul, imna Gini, aveam oameni mulți, mă vine Nagudi, marata din ea s-a gudit Dumnezeu și chirum Vasula. Vasula muri marata și dedem de beleau că nu putem să aflăm Vascal. Vascal avea, mă nu era aproape o la noi. Aduc aminte că am venit și eu la un actare matimată, acolo Atina, unde era Vaso, și ne areseam mult că li duțeați boarele, cum să spun pe românești, și le spunea și cum era perivoli, când aduc aminte, așa? Și învățați toți cum zic șaclo. Dedim șcloți noi ascunți în armenie, că e suțata noastră mesticată. Avem mulți rămeni, avem armani, avem de veseli, avem de perivoli, avem de xiromero, avem mulți oameni se sunt apropiați acolo la noi. Mai avem și una mare bucată, cumată, cum ziceți voi, de rămeni. Și epchim și noi oții, și spunem și așa, și sfițea pidaule matimatli. Dapoi, chirum vasul zicești, ce sfițem, o curmem cu iolu. Ti un an, îmi spare, o curmem cu iolu, și alantan, lufețim cu internet. Mine nu ne pândexiam că uși lucrează cu internet, că ți cu internet,
Este departe de Alan. Nu-l veți ghini, că ți-e mai luat Alan aproape. Este mult mai ghini. Și cum o să facem cu internet? O spulte astea, ți vreați în viață. Ore, nu zici mine, ți spulte astea, nu putem să adunăm oameni. Și așa sfeții, lor pultesc oamenii și avem, nu știu, tora este, nu avem 80 de aici și avem și de toate duniau, avem une clase ți sunt gole de Americii, avem la scala eri și se apropie, este la scala, mujerea e la scala, știi și urdune limba și ducă gini maninti, u duci gini, pultesc oamenii, în viață avem fetitori aniți de 30 de ani și cam aniți, 16 ani, avem una proie, vreau la ajutat, dar noastră este una piată de 16 de ani. Și ne zici cu eu și în viață. În viață, în care în viață și neagă și alții. Aței, acolo de indăr, de ce știu, ți-a învățată tora, în viață, ne zigini, sunt adunați mulți și ori eu acățată lucru, acel lucru de cu eu, goleri. La suțata tora noi acoții, zesem ăsta să înghisim, sfițem înapoi de aproape sfițem mapli, ma nu, și cu vasca îl dădim de mult, nu putem să aflăm, și nu-și par adunarea atent mulți, tora, ma se adună mulți, tu joc. Se adună mulți acoții, avem fapte, una suțată de arihira vrute, de arihim vruți. Avem măcătura noastră și nu zicem torații. Doi armani, una păzare, ți pare mie. Noi ți acolo, nu știu și mine căți, aduceți sfații, năcățem, alți fug, acolo ți năcățem, acolo judicăm, acolo adunăm înapoi. Mi întreabă avem fapte, Maria, mi întreabă Maria cu Cliciu Crăciun, că m-ați va vără de auză, ți-am României să se îngrăpsească, să înveață la este cursuri, eu poate să se îngrăpsească. Pe frânza de la suțată poate să află hăbarea? Pot să află hăbarea, cu mare carau, brațele de chisi, o așteptăm și luăm brațe. Cai vrea Guinness în viață. Noi nu vrem ceva. Vrem oameni, vrem să băgăm din India, este să urdunăm. Nu vrem ceva altă. Cai vrea, poate zine. Mi se pare mult o desimasia, este un lucru ți-l adras cu învățarea online a limbii armânească și mea că zburând ora de avem una clasă golă de americani. Ce nu știi gărățești oamenii. Oamenii nu știi gărățești. Sunt rămeni, armani de acolo, ți vreați viață. Și aței americani de acolo ți vezi, aței să curhim un lucru, la curchești pultire și stai și revăsești, cântă. Și în viață. Așa e răgea serii. Doar ți se spun. Și mine nu am intrat în mine acolo tu computer. Mă vrea, vrea și poate se adună cu erii, să-i petreacă link și de-apoi poate să intre la matemă să facă orice vrea. Avem faptul la suțată de-apoi. Vreau să te întreb ceva, că n-a grăpsit și din Etrandu, mea că zburam de Americii, n-a grăpsit și din Etrandu de Americii, să pitrați hiritimati și scălseaște multe de lucruri la suțată. Și te întreabă care este, cum vezi limba armânească tu gărție, desi are nădii. Cum ved? Este rău mare, a nu ved gine. Noi marghe, cam marghe o zburăm ninga, și nu toți. Ved fumegile inițche, cele mai nu zburesc. Aței ce o zburesc, nici mari ninga, și acolo scenă limba, se hămenghe de Albanie. Aței pot să afli un mic celiman, de 2-3 ani zburește, rămânește mai gine de toți. Mai a crescut cu dada. A otul grăției, sor mea, nu-i pare este. Are mulți orchirute, mulți mari de ani tora, și de 50, de 60 de ani, caftă în viață limba. Că ți orchirute de prinția lor. Nu învățare de papu, de dada, de ate și de tate. Ce să zic, nu, este zale mare este ei.
Nu aravdot, cum se zice? Cu tehnologia poate si bavați în dia. Ma vrea, noi fițem, ți putem, dar susținem, câte o scenă, nu putem să fițem ce știu alte. Și ne înjure, și ne blastămă în scans, și ne avem avzate, și nu avem avzate, și reoța mare este că ne blastămă oameni de anoci și armani. Greți că nu-și mintesc cu noi, aici, nu da din noi aici, cum vedea onoarea și une tațai ianghe veche. Tora ne blastămă oamenii de țăi anoci. Ața este mă mare rău. Cum este? Ștefan, știi cum? Este un dățare de asta armânească, de care hi orbu de fratele. Ce facem? Schinul ghinidă, țindră de fratele, nu țindră de xenul. Ața, avem alte la suțata noastră acolo, semn scan de fete de rămâne de xeromă rău mult. Fete. Că facă Dumnezeu, fete mari de ani sunt. Da, de semn scan de. Și avem ahurhite tora și fițem canticul. Și de acela nostru cu boții, mai mult cu aceliți iar ordonate la internet și aceliți că ftem vechile noștri, noi cantici se schirate tutti, natura manidi de una stămână învăța fetele Sofia, la Sofia țifițești. Și în viață cantici și ciudia mare este una greacă. Se adunea acolo că la suțata noastră ar venite și niscanți greți. Ma se adunarea acolo cu noi, aproape la noi, o cât fițem noi, tu jocuri, tu cântare, tu ună, tu alandă, sunt și noi, nu? Este una greacă, acurchește scânte că cântă și ea vrea să în viață. Ața greacă, iuțidoni zem noi, iuțido așa, tu cântare, tu jucare, tu ună, este acolo. Este mare ciudie ața, aia vine. Aia fetele în viață cântă ațele cu suțata noastră. Are un poemat, Spirufuchi, ți zburaște, este un lucru cum asta de una limbă xeană, ini la mormintul la limbă ei să aducă lilicii. Și mi se pare mult ahândoasă este zboară, îmi pare. Mine știți pățaire, cu ata miară. Mine, cum spuși, n-am zburat o oră la cele mai ani ca Greția. Pe grățești nu au răvzate de mine. Goalea vă războhlas cu eu, am de să-i spun ața, se cheamă așa. Nu am zburat așa, putea. Îi duc cele mai elata mea. Ata zburește, mult curată. Gral pe limba noastră, îi zic. Nu. Orată. Nu. Ora gral pe limba noastră, nu aduchești. Știți, este năpotul, ficiorul anel, tora năpotul aie, să-i grască. Da, de ți faci. Și e să-i zice cala curban, cala. Am zis să-i zice că se grască. Ore, mi-a cățai un nănie de ori cunese. Flori. Mi-a cățai, zea și un jurai, nu arăt, dar e altul, gralul, ți vreți. Nu lugăiești. Nu, alasimi, nu-i desică capul, înțeați, alasimi. Si bă cele mai iegini, zese. A ei nu grești. Nu lugăiești. Nu știu, nu pot să aduc asta ei. Avea avuite, știu mine de unde era nici și limani ei și nu vrea zbura. Asta tot ți se zice că ți-e mulți vuirea o ți-a. Și le măcar acum zice și asumțena de la șcuiolul a lor, tot ți se zice. Ata mea nu. Tate, aia lu para zbura, dar bănama, ea nu. Ți-ți faci? Zduțem li luce, cum zicești. Cu ți alti suțati de acolo armânești să adrați lucru de adun, cu ți suțati, cu ți oameni. Produs sfițem suțata noastră, mine eram legat, deci găflai mine, aminci. De un oră neșu acolo, că ți-mi strapsi senzele, neșu la Veria. Se n-am că tora, era un adunat aminci, și nu cunoșteam și mulți, ala mă cunoșteam galaiții. Neșa coții, la flai, mi mutri și el, că cum mutri mine la an, se este aici tora, voi să mă duc cu suțatul. Ai gine, zase, du-te afla țăi acolo, la apa, mi-adunai, mi cunoscui,
Agale zburam, acățeam moabetic, tărcuche rolul, miligai, neș, ne dau 3 adunare cu neș, ți avea fapta cu sus. Și anda fecem suțata ista noastră oții, Duhul nostru, unzești cu Duhul Oliveria, cu zveral. Așa? Noi ne spunem him marmai, nu him țiva altă. Și nesim, ne adunăm cu neș. Ne cunoscum toți. Un cât un, nesim, unora vine rei, unora nesim noi, ne adunăm, și dapoi cu veria. Avem adunați cu alții sati, una câta o, una câta co, știu mini, tora, nu voi să le spun, tora, așa ți-mă, câte putem ne adunăm. Și ne adunăm și cu oameni, și cu suțati, și cu caiții două, cai putem. Așa ți ziceți. Mu trești la Armânava este acția răspândită pe Balcani. Care sunt toate lucruri care mândești să ține că ne aduc de atunci și care sunt lucrurile ține dispartul? Ațați-ne să disparță, este politică, fără de altă. Ațați-ne să ne aducă mai aproape, este internet, zburem, să ne adunăm, vă adunare mai adarare, vă adunare mai adunăm noi, vă adunare a oții zine se aproape să ne cunoștem, noi luăm ca șuțat una pofasi an și anțerci, și nu anțerci, mani de 3-4 ani, și ne sem crușevo. Ne adunăm acoții cu oameni, nu cu șuțati. Vine un ce avea un șuțat acolo, ne zesi, așa. Frate, nu este noi, să ne adunăm acolo cu oameni, zici, nu este noi avem alte hăbare, zici. Ne adunăm cu oameni acolo, iertați-și, bă, muri și el la lui Toma Cardula, Toma la prima Cardula, mi spare. Ne adunăm cu la Limișo, bărberul, joga de joga în e. Ne adunăm cu la Limita, Guda, oare bună elale, nu știu, mă aveți, că era tima de multe a doilor. Și nu știu, ne-a răsit mult acolo Crușevo și ani între tu inima, anda neșo, da ora Crușevo, zici, o este casa mea, nu pot. Mi strazi mult snegul acoți. Mi strazi mult, aflai mulți de anuci acoți. Văzui, nu biserica mai multe, văzui ața fontena, ți scrie acolo, nu știu de mine de câți ani, 100 mani de 100 de ani și cam ți este acolo adarată. Între tu inima Crușevo. Vreau așa să mi-adun și cu alții. România ți are mulți sarmani, nu avem venite, nu avem lota pofa să venim niga. Mine-i ping vorore, mine am venit o oră singură coții, mine-i ping vorore, haide să... Ai venit în București. Cum ți-o am venit o oră singură, îi dau zeli. Mâine deaua. Dau zeli, ți s-a putut să vezi, măi, Florin. Tu dau zeli, nu văd, lua e un eniorism, să zicem așa ți. Am pornit a mine, haideți sculați în zema, este, vrem aeroplane, vrem prați, vrem una, vrem aladă, vrem 4 ținții zeli fără de alte și noi avem lucruri, avem lucruri, ca fiul are zănatia lui și nu putem să aflăm chiar o after, o să vedem, dar apoi ne mântuim ste prații că se arrivuite mult heoții. Grecu, tora sim brusteni, cheamă, haide, tora him cam agini, mama ni dizația în lașul, nu se spune ți se piția oții. Vreau să vineam, nesim, și tu albanii nesim. Nesim adunăm cu parindile cu Samara, Voșcopoli, nesim Corceau, alăgăm, nesim Bitola, acolo nesim la Murmința noci, acolo în școală Peru nu puteam, că macă târcuia ța ușă să nești la Murmința coții, ce știu, îmi vine tu minte de la, mi se cutruburea mintea gini, a coții. Câte putem noi, ca șuțata noastră, mai putem să ne adunăm, fugim. Acolo ținești pe netora, din oră, țin între tu, nu mai e crușă. Nu pot, dar de nu scot de aminte, vă ca pe zomi, mi doși crușă. Ați ziceți. Când auzești în heamă și cu amincioa și cum este cu casele. Cu Celia. Și cu Celia. Cu Celia auzești mai mult.
Așa pe trei cum este Celia, pe trei este și Crușevo. Ma Crușevo e cam mai mare. Mult mai mare. Schimb gini. Este mișat, mea, acolo inni picali, pisukaki și avză zboraște armânește. Eu vale Vezi onoare acolo, vezi une balconii, așa cum îmi n-am protoră ținești, vezi une ciorgă, țergă, cum ziceți, une flocată, cum ziceți, une ciorgă acolo, piasă în afară, vezi un cu musteț acolo, așa, pentru badi, așa, nu luai, nu ți, nu, frate, ți faci, zici, pap, se le pe el. Ce știți voi, eu vă plată oții. Aici schimb de gărții, vinem așa să lăgăm, ne cheamă oții, să vedem ți spații. Și agățăm o abet, iar si băgini om, mai și mai alt. Alaltă ziua învățară, toți că vinim acolo de gărții și ne vinea să-i aduna. Și limba scene ghini Crușevo. Sen niskenți oameni, ți uțen mult ghini. Nu toți. Ma tineri e și aței, eu am chirute, ma... Deci acolo eram dus acolo, unora la... Andanești protoră înapoi, nesim la una ducheni țară acolo, scar, cum se cheamă, nu țin aminti. Și văzui un om acolo, nu-i spărut de rămean. Capul tums, bilit, dip capul, sursit capul. Noi era, avea doi oameni acolo, ne zia la oameni să lucrăftați, vrații, uzbeții, sfițeți. Nu știam, zboream, lucram cu limba engleză. Păi bine. Nesim seara la casa coții Durineam, era un arman ața și ne zicea, cel ți are duchenia în zesi. Este de nostru, este arman. Ce ziceți, mă, zici, că ți nu ne zboream. Vai nu vă avzeați. Și ne cealaltă ziua, zborai, zici, oi frate, că ți nu ne zborești. Și scosi una multă mușată moabeti, tiși când nu era, maniuc de 40 era. Tiși când a zburat papul și da, zbura mult din fișorul. Si băgini ora e bună cu ți este. Așa. Semnis când alți oameni cu ți uțenure. Ordinarea este bună și mai bine și chirulo de putem să ordinăm ca mai efcula, ca mai lișor. Tora este mai efcula. Tora, mai ia să vedem, tora ma putem să venim turmanii vorore, vini voi să ne Constanță. Noi vă anătățim. Vi dau zeli, nu apucai să veți ceva. Nești acolo la Zoia, că era timă de Zoia sormea. Nești acolo la Zoia măcai, mi-adunai cu tine, cu Daniela, alaltă sora mea. Voi să ne Constanță, că ți-mi zesără multe bune mușate de Constanța și de Mamaia, cum se cheamă acolo, nu știu. Nu ți-am Marginea de amare. Marginea de amare. Mine amara nu para voi. Nu mi încalți mine amare, oroare. Nu neg, este mi-a greacă mult, nu pot, nu voi. Mine voi să lac mulți, așa cum am învățat că ca maniuc ne ziama, nu eu paravram, nică nu știu bani, mine să fac bani, să îmi dau mare. Învățarea cele mai e, ora bună și acolo, și ei nu eu paravram mara, vedo țel micu anel, lustrați și el locul acolo, lustrați locul acolo sus și el, adică hora, nesim hora, intrăm acasă, aștepta ata cu nunt, cât se viara ne zic hora, acurchiși bășea murul, bășea ușa, bășea una, bășea la, ți fața cu răzură, zici mine, e casa mea, o zbăneți mine, nu voi țiva. Da, lustrați. Ca să spune două lucruri ei, mi-a spus și cheamă de Cristina. Cristina este din 11 ani și Pano de 16. 16 este. Cristina are luată calea ietura vașavaș, nezi la universitate, acolo ți-are trecută, lucrează, fiată și lucrează și nu mi-a până examen, lucrează ghini. Nezi, acolo tora o saflă, o scoate acolo universitate, o scoate, și acață lucru, mă ved, cafte, mintuiești, Erasmus, una, landă, sneagă, fugi, ziceți mine, fugi. Ați exact mine, nu te amenă seara, ți mi-a spara o toafină. Aland, cum e Cristina, de alaltă parte. Nezi cu eu, așa cum nezi, așa gini acasă, silghești, ți-am de la canapé, bam, și așa cum o silghești, acolo eu alasă, așa o ia de arumână, sfuge, sneagă la scu eu, alaltă ziua, să află soția lui, nu... Ore, ți-u sfat,
nu-i treabă țiva, nu știu ce să fac uneas. Vedem și ei, tora avem Așa prișel calea, sigur. O soflă calea mintimen, mintea și o rafi. Stai să faci mobetic uneas, nu ai ce să zici, să mintești gura și nu știi ce zici. Cu scuiolul nu știu, mai vine în minte că ți așa era și Cristina. Manda Nesi cu scuiolul țel maha, curhești cânta. Eu ajutam și noi, eu pătăr, cum să viață cam agini. Ațați are cu șel și ea, anglicăște. Cristina, fără să facă vine una de la suțata noastră acolo, vascala o și feții vă rădzați mati. Și o limba de onoare. Și înțesi muiera, Stefan înțesi este mult bună. Și pitărțem, zgheața protă carte, ți ia lower, cum o cheamă. Tine știți, Petrețu. Nesi și loc cu aresta, cu zați, cum se spun. Bravo. Am dau vedni zbura cu computer, așa cum zburăm noi tora, zbura cu computer și zbura cu un scan de fetiți, nu-și cunoaște, zbura pe învițesti. Ce faci, o Cristina, cu zburăși? Am una soță în dia, îi zice. Eu aflași, o Cristina. Am una soță în Norvegie, sus, îi zice. Am una soță acolo. Și zbura Ghini. Ghini, zice, zbura. Vine, a fost la ața carte, vine de scala înapoi să-i facă tealaltă carte, mamara. Feții dau trei matemati înapoi, nu multe. Și să vă e mult bună. Și petrețem să ia ața carte amara profesie. Tine știi, zice, și vine Petrețu. După 3 mesi, dedi și un loc cu zații și ața. Și nu ne poate examen, nu mi ce duce mult mine. Zice, ce să faci cu este fiată? Un loc. Și anda neșu eu acoții, în afară de scuioții dedi, acolo ațele extasi dedi, era un altă fiată, acoții de dia de adun, Xiana, nu știa, nu cunoștea, că se adunare de tot Athena, da, acolo extasile țele. Și îi zise lui Cristine, așa cum zburai tine, că se fac și moabete cu dascalul, nu schire acolo. Așa cum zburai tine, îi zise, îmi spăru când erai de Anglia, nu erai de greco. Nu mă de o asta, îi zise. Avea mine cu Cristina să zburam și rămânești chiolă. Îi zise, ți se noi istoria, că te limbi zburai. Păi, și bă, gine așa, ulo, și nicu așa, cu ața limba ori mult. Ața ți când de goală, ți ața. Ori om de Dumnezeu, și ți o să faci cu ața, o să te cați. Nu are guvătură. Așa Michel mira chiar nu are guvătură, nu abdiață Florin, are cap de rămeng dip. Este și lichia, ora de 16 de ani, când este lichiam cam azori să iau părinții. Ea are frica, este lichie mare, ma guvătură zici nu are, nu ia sudă, curul, ceva, nu. Ața ce face, se joacă cu computer, se mintești, îndreți, ia sparți, li toacă în rostonă toată casa, aduce. Mi-a caț cu neșa adunele, așa, o, baba, lasă-mi. Așa, o să vedem ce o să facă și el, ce o să facă țizănatul să aibă și el. Bună, taifa Stefa, sunt o Timirache 2 și piciorul și fata. Ne spui doar nu te apdai, Florin. Deci, de care am trești și înapoi, zicem, tu bană. Ți lucri sunt toate ale ți valadari idia care su ei din cap iara și vără lucru ți valadari alte turli. Ei nu valadari așa. Ei nu valadarici. Abdi, sormia. Mini ketal gest pergeți zeați parimia, ahten de nez manu poi la iații tărcuțche. Și anie ne arăgite pergi ia cât jude chiolas. Mini ațați aveam tifițerii, ti noi, ti remedia ațați aveam tifițerii mini u feciu. Zeci, o spun la cilimania ei, limba, ardetili, tutti, chete pot, chete o viață, că nu pot în viață. Goală de prindi, de tati. O slumbeța ardetili, ma pridisibe și tuța lans, tuța așa de afrigără omeie, ta sta gini. Tora mine, chete putui, ludedu. Și înapoi siram, înapoi ața o sfițeam. Limba, adetili, măcarili, ațeli, chete pot, nu spun. Tora, pistușesc,
Dar sfițem ce știu, mai multe, mai bune, mai mușate, o să era mai bine sfițea toți aici lucruri în el. Mă nu or minte toți așa. E jaliața mare. Nu or minte așa. Capul cu mirachea lui. Adică Este vreo lucru ți nu valadarai, care su ei era din cap, e valadarai altă turli? Ce altă să dar, mă? Pro, schiram vera carte, mă este greu mult asta. Nu este amânat ca nu are. Nu știu, nu avem scherore, Flori, nu putem. Îmi este și greu și bag așa cum prinde de la ei. Am ajutor de la ei, am oameni să ne ajute și mulți și ăla și ne-ar fapte și ei, legea eu schire. Ma nu pistușesc, tora nu am tu minte, ți se spun, doar, așa ți. Mai vine, este o adevăroară, care știi? Nu știu, schimb genii peste toate sănătate și apoi o să vedem ce o să vedem, ți se zic. Toram, tu mindi scen cheamă fumeia magini și si școală și alam ni cheamă lucruri esis de speții cheamă tora, că mine aveam fugit ca o speții lucruri chechi, ti morte dip, mine aveam fugit Canada de 5 ani, tora nu fugă asta oții. Ia să vedem, schimb gini, să ne adunăm, să ne vedem și tot eu se adară. Stefana Pluchendi, bitisita Moabetiei, tricou în sfate și jumătate și nu știu când o tricou așa onia. Și tu bitisita aveam... Mă vrei Flori, mini stau oții, zburesc pe mine dimineață în om. Nu e greu de la tine, nu e gracața. Mine oameni de anoci voi. Mine om tu senti, cum se zice, îmi bate vina. Așa e. Și am zburesc cu oamenii anoci, aici sunt anoci, alanți. Nu i-am departe, cum să spun, oamenii a Dumnezeu sunt, mă nu sunt de anuci. Ața avem noi rămâie. Să nu-i pedepsim mult mutritoria noștri, nu va olunzi mult moabetea și vă țipugăm și acelea întrebări scurte bitesită. Să-mi spui prota un zbor, rămânescu, ți luai mult aproape de geam, ți țari hari mult. Ața ți anda lov, mindea si cu trubure, că ți-ai ne-aduți mindea țelii vechili, este anda data ți la cele mai de curbane dada. Curbane dada. Este mult durut. Este mult durut zboh, dulci zboh, cum se zic. Un alt zboh ți zicea papu, nu zicea roare mujerile, ti noi rămâi era ciucăle al papu. Cum? Ciucăle al papu. Nu se abdi ajure la rămâi și papul la năpotul. Și papul la năpotul. Este un zbor tihăi dipsari, Pistipsescu. Tihăi dipsari. Anda ți zicea papu, niscând de ori tihăi dipsea capul. Ciucăle al papu, știu. Avea țeli buneți papu, anda eram micu. Anda eram mamari alașul, avea lung cârigul. Te-aș alașul. Tu zburem, zlua că ți-am oabete ața. După zbor, să ne spui, ne cheamă, tu videourile ți le adrași, ți le mutrim pe internet. Tu multe de ele era mulier, ți spunea turli de măcări. Tine ți măcare țari hari. Una ți spune tipita de frină de mișu, este iata. Malongora ți zice, nu voi să mi scot sinzec toți și se ascund, așa ți o are și ea. Nu voi să vede fața mea, o să mi strați și o să vezi de gurmați și sunt gurmați. Nu se vede suratea mea, nu se vede fața mea. Asta este iată. Spargea, asta să-ți vadă acolo mâinile, cum să dare mâncarea și tu te-ai zborește mult ghine. Ama nu vrea. Te-o, vadă. Pita de frena de mișuri, pita de urzeți, nori altă cam bună, mai e caldă cu lapte, mai cu mărcat, cu vale, cu lapte acur, cum zicem, cu vale, nori mai bune. Pita de urzeți și alecheastă de musteți, cum zicea veche. Așa ți. Alte tori am mâncat multitudini istorile, sor. Noi cu caha o aveam, carne, cum ziceți voi, o aveam, cucurut, miel, oaie,
Mini porc nu aveam măcat de până îți mi feci lui zații 12 de ani. Nu știam ce era porc. Nu măcam. Notene, capre, oie, niel, o câți vrei alții. Eu vreau zile ți le aveați acolo, în vârliga tu hoară. Acum. Stefa, tora dimi criscuși ninga migidei, pistipsescu că ti masti întrepti vără când ti vani spui că țari hari când ti migidei vrută. Ana, la lăsăm mai este cu migidei vrută. Care altul când ti țari hari mult? Ascultă, l-am avzat atât multe ori, nu e asta. Tora niari hari niscanti vechi candiți cu boață ți cânta toți ați ianoci. Și tate, și papu, și dada, și mai toți. Anda se aduna pe misalia coții măcar. Curcheaș cânta. Iar care niscanti candiți ca cum zeșa din Ava Sofia. Și ațelii leav. Vățai și alam de candiți. Mi duru mult. Anda fuzi maneca. Nu dedi, de plemș. Mi-a resești ațele mult candiți le maneca și candiți de armai, l-am învățat tora. La Lena, fiate lenze, dar țani este iari care mult. Nu pot de la de mult bună, mult bușat candid. Și alții. Serios. Stefa, să si mult tuti ținele permitusiști ora seara. Ne dusești, ne purtași pit foara ta, pit locările de acolo, pit turlia de bânari de auași mulți ani. Pit ună lumiții, azi este mult zori su mata aflăm. Și bahina, alții ciligainții, alții bărnurții întora nu matava o află, ca nuară. Aristo mult unica unoară, ține-le spusești tu te esti pe aradă și care vrei să ne spui un zbor tu bitisitătii, ați ține Mutrescu. Era tima te înclinaciunea tuturor, cum ziceți voi, cu bunoarea voi să mi-adun cu cât mai mult spot. Timini rămâie, armaie, himună fumeie și timini sunt frați, nu pot. Nu pot să-i ved altă soi mini, gole ca frați. Măcar să mi-adun cu cât pot mai mulți. Cai vrea zine, o to afine zine, te adună cu mine, nu am izvera problema, să-i ajut, o cât ajutare vrea. Gole mă știi limba noastră, că ți mine cu anglicanul, cu anglichești, nu-i duc atât de mult ghini. Mă știi zborastă, nu am izvera problema. Mi-adun cu toți. Nu am țiva alte, heratima de voi spitrec, acolo ți zdești la duruți oameni, i-am tu inima, la limita, la limișo, la zoe sus, că ce, nu dumnezeale. Și la toți ospiți ți-am cunoscute și mi vetora, nu știu mă vetora, ți fac o mie. Stefa, multă dunia o să știi că am îngrăpsit sum live-ul ți zvârteaști tora pe frânzar în mea media, așa că după ți bitisime emisia va te plăcărțesc cu smutrești să acolo și să la îngrăpsești înapoi vă războr, aților ți... Ane, ved, arspirate sum noi tora. Și aici de adică Bari Maria, că are dunia o zi are îngrăpsit acolo sunt live-ul de frânzare din mea media. Bine, oamenilor, inima mea este deschisă de toți. Ați lui spui. Nu am țiva. Serios, Teva, așa te ducim tora seara cu inima deschisă. Ne bănezi, și sănătos, hrios și să ne vedem de aproape tu șcurtul chiro. Și noi, alanță, va ne vedem tot aua, ca fi joi, aștept, sormi, aștept. Cu bunoarea să ne adunăm. Sănătatea tuturor. Sănătatea tuturor și seară bună și noapte bună. Noaptea bună, sormea, noaptea bună a tuturor.